Deci vorbeam de ajustarea laterală, care este T mare 5, T mare 3, T mare 3, T mare 4. Să trecem la etapa numărul 16. Poziția pensei în față la talie. Deci poziția pensei în față la talie este T mare 4, T mare 1 împărțit la 2. Adică acest lucru se face din construcție. Întotdeauna când specific cuvântul construcție, trebuie să căutăm un segmentel care îl împărțim la 2. Deci, T mare 3, nu, T mare 4, T mare 4, T mare 1, îl măsurăm, da? Îl măsurăm și vedem că este egal cu 5, tragem o linie și îl împărțim la 2, adică 2,5. Marcăm punctul cu P mare 2. Punctul 17. Punctul 17 este lungimea pensei în față egal cu P mare 2, P mare 3 egal cu semicircumferința șoldurilor împărțit la 6 egal cu semicircumferința șoldurilor este 55, 55 împărțit la 6 egal cu 9,1 cm și reduși la scară va fi egal cu 1,8 cm. Deci, măsurăm lungimea pensei în față. P mare 2, P mare 3. P mare 2, deci P mare 3 egal cu 1,8 cm. Trasăm o linie și marcăm terminația segmentului cu P mare 3. Și acum, din discuția de la punctul 15, vedem adâncimea pensei în față de 3 cm, pe care noi am redus-o și am re-repartizat-o de o parte și de alta a punctului P2. De o parte și de alta punem câte 3 mm, adică 0,3 cm, 3 mm. Marcăm punctele cu T mic 2 și T mic 3. Unim aceste puncte, T mic 2 cu P mare 3 și T mic 3 cu P mare 3. Și observăm că am obținut pensa în față. Pensa în față este mai scurtă decât pensa la spate, este mai puțin adâncă, da? La spate era de 4 cm, iar la față de 3 cm. Și acum ultimul element îl avem betelia, la punctul 18. Betelia, da? Betelia, care are o lungime betelie și o lățime betelie. Lungimea beteliei, deoarece totul am calculat pe jumătate, are simetrie, vom lua numai jumătate din circumferința taliei. Deci semicircumferința taliei egal cu 41 cm. Lungimea beteliei, deci o considerăm pe jumătate, adică semicircumferința taliei, și lățimea beteliei o recomand de 6 cm. Reduși la scară, cei 41 de centimetri sunt 8,2 cm, iar 6 cm 1,2 cm. Și acum, cu ajutorul florarului și cu ajutorul riglei, încercăm să trasăm tiparul fustei clasice. Scriem titlul, da? Tiparul
fustei clasice. La scara, deci scara o notez SC, 1 pe 5, adică toate datele reale le-am împărțit la 5 și am obținut acest tipar mic pe coala de hârtie. Voi desena cu roșu tiparul feței întâi. Deci am să trasez laterala feței. Deci mă folosesc de florar, unesc punctul T3 cu S2, apoi mă folosesc de linie până la terminație, trasez linia tivului, iarăși mă folosesc de florar în partea superioară și trasez linia taliei. Am să marchez pensele, deci penselele marchez numai până la linia taliei. Și axa de simetrie, care am spus că este linie punct. Iar acum, cu ajutorul culorii verzi, am să desenez spatele fustei. Mai întâi marchez linia șoldurilor, unesc punctul T5 cu S2 printr-o curbă frumoasă. Am să trasez și linia taliei, iarăși printr-o linie ușor curbată. Pe lângă linia laterală am să merg cu linia verde, aproape de linia roșie. Marchez terminația fustei, unind L2 cu L și, bineînțeles, aici axa de simetrie a fustei, cu linie punct. Deci vom marca axa de simetrie, deoarece avem numai jumătate din tipare. Iar betelia, am să mă uit în tabel să văd datele, deci este 8,2 lungime și 1,2 lățime. Deci, betelia are 8,2 lungime și 1,2 lățime. Iau două puncte, așa cum v-am învățat, să trasați liniile paralele, cât de cât să păstrez o distanță egală, adică să fie liniile paralele. Aici marchez partea inferioară și aici, cu linie punct, voi marca faptul că am luat numai jumătate din betelie.